Nu execută acest corner, la colțul scurt, din nou mingea este respinsă de Toma și șutul la Tovlevici, gol! Execuție senzațională a lui Jasmin Latovlevici, omul care a punctat cu returul cu Dinamo Tbilisi, înscrie un super gol formidabil. Șutul lui Latovlevici la aceeași poartă, Tănase marca un gol frumos contra lui Dinamo, returul sezonului trecut. Acum Latovlevici înscrie, cred, unul dintre cele mai frumoase goluri din debutul acestui campionat. Ar putea fi chiar golul campionatului, deși ne aflăm în etapa a patra. Nimic nu poate fi mai dificil decât o execuție din voleu. 25 de metri, o adevărată bombă. Un șut absolut fenomenal și Steaua deschide repede scorul, ceea ce poate fi în avantajul ei. Mingea a venit pe mijlocul porții, dar Bălgrădean pur și simplu nu a văzut acest trasor.